La Ivănești, ziua de 1 decembrie a fost sărbătorită în pofida restricțiilor impuse autoritățile județene. Primarul comunei, Vasile Novac, împreună cu consilierii locali și tineri din comună, au depus o coroană de flori la monumentul eroilor din centrul comunei. La mulți ani românilor, românilor din țară, cât și românilor de pretutindeni, la mulți ani România, era și normal să sărbătorim la Ivănești, pentru că la Ivănești trăim, gândim românește și cred eu prin tot ceea ce facem noi la nivelul comunității, simțim și trăim românește. Este marea sărbătoare națională a românilor și trebuia să o marcăm ca atare. Chiar dacă manifestările nu au mai avut aceeași amploare ca în anii din urmă, am ținut neapărat să marcăm momentul, să depunem o coroană la Monumentul Eroilor, pentru că dacă astăzi noi trăim în libertate, trăim în democrație, se datorează faptului că înaintașii noștri și-au jertfit viața pentru a apăra glia strămoșească. De aceea, de câte ori o să avem ocazia, și eu îndemn pe toată lumea să o facem cât mai des, trebuie să le aducem omagiu înaintașilor noștri pentru jertfa pe care au adus-o României. Am depus o coroană de flori la Monumentul Eroilor, ca în fiecare an. Venim și depunem o coroană de flori, aducem omagiu înaintașilor căzuți pentru apărarea patriei. Avem alături de noi vestita fanfară de la Valea Mare, care ne încântă cu melodii patriotice. Îndurăm frigul pentru că merită, este ziua noastră, este ziua națională. Avem alături un grup de copii de la ansamblul Hora Ivăneștenilor, coordonat de Silvia Iene, cărora le mulțumim frumos pentru că stau în frig și au fost alături de noi și flutură steagul României și cred eu că au în inimă sentimentul acesta de patriotism și de unitate națională. Și eu cred că așa ar trebui să transmitem generațiilor următoare, copiilor, nepoților noștri, să cultivăm sentimentul de patriotism și de unitate națională, pentru că România mi se pare mai dezbinată ca niciodată și este mare păcat, pentru că avem o țară frumoasă, avem o țară cu multe bogății, o țară lăsată de Dumnezeu cu frumusețe aparte și ar fi păcat să nu fim mândri că suntem și trăim în România.